Trecerile pietonale reprezintă un adevărat pericol atât pentru pietoni cât și pentru șoferi. Astfel, prin intermediul operațiunii Pietonul, polițiștii vor să-i responsabilizeze și pe unii și pe alții privind riscul la care se supun atunci când pietonul traversează strada, dar și atenționează pe șoferi să fie mai prudenți. Care sunt sancțiunile pentru nerespectarea regulilor de circulație? Hai să vedem și noi! Abaterile săvârșite de pieton și neacordarea priorității la trecere de către șoferi reprezintă unele dintre principalele cauze ce provoacă accidente pe drumurile publice. Astfel, poliția intensifică acțiunile în stradă menite să îi responsabilizeze pe toți participanții la traficul rutier cu privire la respectarea regulilor de circulație. De la începutul acestui an, conform datelor statistice, pe teritoriul țării au fost comise 70 de accidente rutiere cu implicarea pietonilor, 9 dintre aceștia au decedat, iar alți 65 au primit diferite traumatisme. De la începutul acestui an, oamenii legii au sancționat peste 2500 de conducători auto care nu au cedat pietonilor trecerea legală. De cealaltă parte, pentru traversarea străzii în locuri interzise au fost aplicate amenzi pentru 3500 de persoane. Conducătorii auto care nu cedează trecere legală pietonilor sunt sancționați conform codului contravențional cu amendă în mărime de la 900 până la 1500 de lei, totodată cu aplicarea a 4 puncte de penalizare. Pietonii care traversează strada în locuri interzise sunt sancționați cu avertisment sau amendă în mărime de la 300 până la 450 de lei. Pentru a preveni comiterea accidentelor rutiere, în special cu implicarea pietonilor, Inspectoratul Național de Securitate Publică vine cu o serie de recomandări pentru toți participanții la trafic. Pietonii să traverseze strada doar la trecerile pentru pietoni, cât și la culoarea verde a semaforului. Înainte de a se angaja la trecerea pietonală, să fie convins că este văzut de către conducătorul auto. Atunci când vizibilitatea este redusă sau pe timp de noapte, sunt îndemnați să poarte haine deschise sau ce conțin elemente reflectorizante. Conducătorii auto să manifeste maximă prudență în apropierea zonelor pietonale. În acest sens, trebuie să ținem cont de sfaturile polițiștilor pentru a infirma datele statistice, precum că zilnic în municipiul Chișinău are loc cel puțin un accident rutier cu implicarea unui pieton.